Bine v-am găsit la o nouă ediție Real IT. Sunt Cristi Dorombach. Google ne-a anunțat zilele trecute prin YouTube că pregătește ceva pentru jucători și pentru pasionații de jocuri pe calculator. Am văzut ceva teste din ceea ce voiau să facă, iar prezentarea a fost atât de interesantă cât neașteptată pentru oricine. Practic, Google a luat jocurile și le mută de pe calculator în cloud. Cu alte cuvinte, aproape au definitivat serviciul de streaming de jocuri și l-au denumit Stadia. Drept urmare, jucătorii nu vor mai avea nevoie de un echipament special, nu vor mai avea nevoie să descarce jocuri pe calculator, să le instaleze și să se aștepte să se încarce. Dar mai mult, nu vor mai fi limitați de performanțele calculatorului. Tot ce au nevoie este un browser Chrome sau unul din produsele Google, telefon Pixel sau Chromebook. În schimb, Google vine și cu o consolă, așa cum știm noi că arată consolele. Cei de la Google au folosit procesoare create special pentru acest data center. În schimb, el va deveni public un pic mai târziu în acest an. Și tot Google își va face și primul studio de jocuri, adică vor crea propriile jocuri pentru propria lor platformă, Stadia. Nu au spus și ce jocuri vom aștepta de la Google, dar au adus în studio creatori din alte studiouri, cum ar fi Ubisoft sau Electronic Arts. Și nu numai atât, Stadia a trimis deja către alte 100 de studiouri echipamentele tehnice pentru a înțelege aceștia cum funcționează noul serviciu de la Google și pentru a produce jocuri și pentru aceștia. Iar serviciul VPN se întoarce în browserul Opera. Acesta a fost oprit atunci când Opera s-a vândut, iar compania s-a separat în mai multe entități. Iar acum este din nou activ, însă este interesant faptul că Opera, deși este o companie norvegiană, are acum proprietari chinezi. Și știm cu toții ce reacție au autoritățile când vine vorba de chinezi. În schimb, cei de la Opera spun că serviciul lor este sigur și răspunde în fața legilor norvegiene. Pe de altă parte, serviciul de VPN integrat în browserul Opera oferă o criptare a transmisiunilor de 256 de biți, ceea ce înseamnă că este sigură și nu păstrează niciun fel date ale activității. Este bun de folosit în caz că vreți să vă simțiți în siguranță pe internet. Cam atât pentru astăzi. Mai multe știri din tehnologie găsiți în fiecare zi pe publica.md, iar noi ne revedem curând.